Acesta este locul despre care vă vorbeam. Este o cascadă care curge direct pe șosea. Salutare tuturor! Bun dia! Da, cum se spune la localnici pe aici. Prima zi în Madeira, primul traseu. O levadă. Ce sunt levadele? Nu știți. Știi? Sunt vechi. Da, levadele sunt, putem să le considerăm ca și niște apeducte. De fapt, asta sunt. Sunt foarte renumite în Madeira. Levada vine de la verbul levar, a căra. Și de fapt acestea aduc apa. Au fost folosite încă din secolul XV, unele dintre ele. Actualmente Madeira cred că este locul în care veți întâlni cele mai multe levade. În total sunt peste 700 de kilometri de levade care în principal sunt folosite la a aduce apa potabilă peste tot pe insulă. Acestea la început au fost construite din lemn săpate în rocă parțial. Actualmente sunt peste 3000 de kilometri, punând și cei kilometri pentru levadele care udă câmpurile de banan, mult spus câmpurile, plantațiile de banan și restul de plantații de pe insulă. Așa, cred că le putem arăta exact cum arată o levadă. Începem prima zi cu o levadă ușoară, spectaculoasă. Pornim destul de târziu, ieri ați văzut că am ajuns cu peripeții, ne-am găsit cu greu un loc de cazare. Am plecat la ora 9:30, am făcut jumătate de oră până la această levadă, ați văzut numele ei. Mergem să vă arătăm cum arată o levadă și să vedem și noi în același timp. Puțină ploaie, așa pe traseu. Și dacă vă uitați la acolo sus, e soare. Picură puțin, mergem mai departe. La capătul traseului, sau aproape de capătul traseului, pe levada de Domoinho, nu știu dacă pronunț ok, când apar scările pe care traseul normal merge în dreapta, nu faceți dreapta. Pentru cei care vor să vadă cascada din spatele meu, faceți stânga, treceți râul și în câțiva metri veți ajunge la această cascadă. Lumea aici văd că vine la picnic, foarte faină chestia. În continuare, traseul se va uni cu traseul principal pentru atracția cea mare a traseului. Mergem în continuare.
Ați văzut imaginile cu atracția principală, cele două cascade și cu tunelul care trece pe sub. Extraordinar, n-am mai văzut, până acum n-am mai mers. Mi-a plăcut foarte mult chestia asta. Mă bucur că n-am pierdut drona, că e un curent foarte puternic aici. În continuare, traseul trece printr-un tunel scurt, de altfel. Prima levadă checked, prima plimbare. Ce nu v-am spus despre traseu este că noi de fapt am făcut două levade, dar așa este traseul. Am plecat pe levada do Moinho, nu știu dacă pronunț bine, Dominho, și ne-am întors pe levada nouă, levada nouă. Așa este traseul, spectaculos. Am făcut undeva la 11.500 de pași, 3 ore 40 cu tot cu TVA, cu filmări, altfel cred că în 3 ore și cu picnic, dar în 3 ore se poate face traseul. Iar a început să picure puțin, nu ne sperie pe noi asta neapărat, dar nu știm ce să facem în continuare, o să vedem. Ne urcăm în mașină, mașina e puțin mai jos pentru că e pe cealaltă levadă și sigur sunt o grămadă de locuri spectaculoase pe care le vom vedea. Foarte multă verdeață, pentru asta este cunoscută Madeira, cascadele pe care o să vi le arătăm și în zilele care urmează. Cred că de aia se și numește Perla Pacificului, cum am zis ieri, a Atlanticului de fapt. Am ajuns în localitatea Miradoro, nu, glumesc. Paul do Mar se numește. Am venit aici pentru că ne-au spus ieri de la tanti de unde am închiriat mașina că ar fi ceva festivități și pentru că am găsit un restaurant local și pentru că arată foarte frumos. Am uitat cum arată drumurile prin plan al localității. Madeira. Cred că am mers 15 km din tunel în tunel. Nu sunt atât de răbdători ca șoferii din Iordania, de exemplu, dar spectaculos. Hai să ne dăm la o parte că străduțele înguste nu se poate merge pe ele. Sigur se întâmplă ceva. Partea de sus arată ca și când am fi în Tenerife, la Los Gigantes. Da. Așa arată. Banane jos și rest pică muntele pe ei. Am nimerit bine aici la Paul do Mar. Da. Ați văzut ce drăguțel arată sătucul ăsta așa îngust. Cochet. Ăsta este cuvântul potrivit. V-am spus că sunt ceva festivități, am zis că mâncăm ceva local. Uitați-vă câtă lume este adunată aici. La o tavernă, la un bar pescăresc. Ne-am propus ca în Madeira, în săptămâna asta, să încercăm mai multe produse locale. Eu am numărat vreo 18, probabil că nu o să avem loc de toate 18 să le încercăm, dar acum am luat primele două. Așteptăm să vedem ce... Planuri mari. Da. Suntem noi foarte mâncăcioși, nu suntem foarte mâncăcioși. Am luat ceva cu... Au foarte multe preparate de vită. Sunt și multe vaci, am văzut pe aici prin Madeira. Îi place vita. Așa că am luat ceva cu vită și ceva cu pește. Vi le arătăm când vin și vă și povestim despre ele. Lapas grilladas se numește ceea ce vedeți. Este ceva specific insulelor arhipelagului Azore și Madeira. Sunt niște scoici. Sunt niște melci, scoici melci. Sună mai bine, melci. La grill, făcuți cu unt și cu usturoi. Lavi, ai curajul să gusti sau numai te uiți? Da, dar o să gust doar pe ăștia mai deschiși la culoare. Sunt unii mai deschiși și unii mai închiși la culoare. Să vedem fața lui Lavi și după aia poate mâncăm și noi. Zic că Lavi testează și în Iordania ea a testat felurile de mâncare. Dori, tu gusti?
gust prea mai închisă. Ai furculiță dacă vrei. Am furculiță? Da, poți să folosești. E grea carcasa, scoica. E o scoică cu greutate sau un mel cu greutate. Ar trebui să fie bune. Deci la îi place, așa că sărim pe ele. Dori? Da? Gust și tu? Mai târziu. Mai târziu, bine. Îți vine și ție parte cu carnea. Chiar, ok. Obrigada. Obrigado. Ai cu ciuperci. Cu ciuperci și cu... Acesta este vită cu cartofi prăjiți cu un sos special, la fel o chestie specifică zonei. Poți să-ți comanzi niște măriți de mari dacă vrei. Nu mai vreau nimic, cred că ne ajunge, că am mai mâncat și pe drum. Am aflat ce se întâmplă. Este festivalul melcilor ăștia pe care i-am mâncat eu astăzi aici în Paul Domar, astăzi 14, 15, 16. Am terminat melcii. N-aș putea zice că mă dau în vât, i-am încercat. Au fost ok. Da, sunt ok. Este Dori un gust pe care trebuie să-ți-l să-l încerci măcar o dată, da. Dori, cum a fost vita? obișnuiești. Foarte bun. Mă bucur. Mergeți să ne plimbăm puțin prin bazar, prin străduțe, pe la Fiesta pe aici. Înțeles că este și o cascadă în apropiere. Mergeți să vedem dacă apucăm să o vedem. Chegou na praça, chegou. Chegou na massa, chegou. Chegou na praça, chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Massa chegou, chegou na praça, chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou, chegou na massa, chegou. Nici o zi fără baie, cel puțin așa ne-am propus, în Oceanul Pacific, că tot i-am dat eu cu Oceanul Pacific. Am ajuns la Caieta, ați văzut că este o plajă cu nisip, ați văzut cât este de aglomerată. O să vă spun după ce facem baie cât este de rece apa. Extrem de caldă apa, extrem de frumoasă sau plăcută surpriza cu plaja Caieta. Da. Foarte bine organizat, cele mai mici prețuri pe care le-am văzut de mult timp la șezlonge, ați văzut 2 euro, șezlongul, 1,50 euro. Bine, nu erau libere, era foarte multă lume, v-am mai spus, în Madeira nu veți găsi plaje mai mari ca aceasta cu nisip. Nisipul clar este adus de undeva, cel mai probabil din Maroc, deoarece v-am spus, sau dacă nu vă spun acum, Madeira se află mai aproape de coasta Marocului decât de coasta portugheză. E ora 18, mai avem ceva timp, așa că eu zic să... Până vreo 3 ore, așa că mai avem ceva. Mai găsim de văzut ceva. Dacă treceți prin Caieta și aveți și timp, la ieșirea din micuțul orășel Setuc, se află Ingenios da Caieta, care este un muzeu al trestei de zahăr și al preparatelor care se fac din treste de zahăr și cum se prelucrează
aceasta. Se face rom bun din trestie. Muzeul de Caña se numește, de Azucar. Madeira, raiul cascadelor. Ați văzut în imagini alte două cascade. Una dintre ele mi se pare foarte mare, care se varsă, una dintre ele direct în ocean. Spectaculos. N-am numărat cascadele pe care le-am văzut azi, dar sunt peste 5, poate chiar peste 10. Le numărăm împreună la finalul videoului. Acum mergem la un alt loc. La o altă cascadă super cunoscută, super turistică, super vizitată, o să vedeți imediat de ce. E cascadă care poate să spele mașina, spre exemplu. Da, e spălătorie naturală de mașini. Ajungem imediat acolo. V-am spus că e super turistic, nu? Uitați-vă câți oameni sunt parcați pe marginea drumului, o să vedeți imediat de ce. Drumul pe care circulăm este un drum închis traficului. Dar e închis din 2000, nu știu, aici ai. Acesta este locul despre care vă vorbeam. Este o cascadă care curge direct pe șosea. Acum 2 ani chiar am făcut duș sub. Da, ne-am băgat sub ea mai bine. La câteva sute de metri de cascada de pe mijlocul drumului, de la cascada Spălătorie, e un traseu pe care dacă ajungeți până aici, nu ratați. Haideți să-l vedeți despre ce vorbim. Trei, 4, 5 minute de mers pe jos, niște poze de Instagram faine, cred că ies acolo în arc și... Poate un apus de soare frumos dacă rămâi până la momentul acesta. Indicat ar fi să ajungeți în perioada apusului, pentru că soarele apune în direcția aceea, exact după arcul acela din munte. Dar noi mai avem o oră jumate de plimbăreală, așa că profităm de ea și lăsăm pozele de Instagram pentru alte locuri. Din păcate nu am mai reușit să ajungem în locul în care ne-am propus, fiind totuși destul de târziu, așa că încheierea primei zile în Madeira e tot aici la noi în apartament. Lavi deja s-au apucat de, nu știu de ce, că nu mai gătim la ora asta. Vă mulțumim de mâncat niște struguri. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Vă salutăm. Ne vedem în următorul vlog tot din Madeira. Salutare tuturor!